Uite ce se pigulesc păsărelele astea două, trei. Puiu, ia vină repede aici. Uite-le ce frumos. Uite ce... Mai de aproape. Uite de păsări. Uite ce frumos. S-au zbrat. Uite că sunt destui și aici. Uite cum stau aici la fructe, Lili. Îi vezi la ananas? Ia uite ce albastru e când deschide aripile, Lili. S-a urcat pe mine unul? Da! Că la... Eu te sunt și pești. Unde e? S-a pus altul pe mine. Ia uite-ți magnet pentru ei. A? Unde? Cine, păsărele? Da, și păsărele. E, ce se urcă ăștia pe mine? Îi atrag. Nu știu, încep să zboare pe aici. Uite ce albaștri sunt unii. Da, și cum arăt. Aia, dar bate lumina. Uite, s-a pus pe tine. Uite-l. Uite acum e negru cu roșu. Da, frumos. Uite și aici un. Le da apă cu zahăr, cred că. Dar ăla e mort aproape. Cred că se face nimfă. Ce se face? Nimfă, se transformă în... Nu știu. Uite și pe ăstea la portocale aici, la... Ia te are pui. Era pe piciorul tău. Uite ce frumos sunt ea. Uite, s-au dus jos. Bă, ce frumos e. Ce frumos e. Asta e fata, cred că. Ce mă pui, mă? Cum cântă? Ce mică e. Păi asta are 50 de grame. Și 50 de grame? 3-4 grame? Nu. Uite și pe ăla. Da. Ce-i puiul? Uite, îl strigă, cred că e pui, mă. Ce frumos sunt fructele, bine. Uite, cu albastru, la tine. S-a pus doi la tine. Mai filmat? Da, cum? Eu stau nemișcată. Uite, e unul în spatele tău. Ia. Cât de frumos. Nu-ai mai văzut așa ceva. Nu știu. E, încă doi. Bă, Uite unul pe tine aici. da? Lasă, lasă. Uite ăsta ce frumos e cu roșu. Uite acolo roșu cu negru. Unde e? Am pus ăla pe tine.
cât de frumos. Uite păsăricile astea, ce cred că e puiul, mă. Ce mă, puiul, mă. Uite alta. Ăla e pui, mă, cred că învață să zboare acum. Era să zic să înoate. Dar de ce veniți, mă, pe mine? Păi știi, ai văzut pui? Da. Ce mă, păsărică, mă? Ce mă, păsărică? Ce mă, puiul, mă?